Subiectul lecției: trăsăturile prozei moderniste. Romanul modern. Obiective: distingerea trăsăturilor prozei moderniste și a romanului modern și exemplificarea trăsăturilor menționate în baza unui roman. Particularitățile prozei moderniste. Mutații în sfera problematicii. Substituirea problematicii sociale și morale cu domeniul psihologicului și cu problematica existențialistă. Cultivă introspecția și retrospecția, analiza conștientului și a zonelor abisale ale ființei, subconștientul și inconștientul. Temele sunt orientate spre universul citadin, ci spre spațiul interior al conștiinței, al psihicului. Urmăresc existența individuală, cazuri de conștiință, dileme existențialiste, temele, intelectualul și frustrările sale, cunoașterea și creația, alienarea, iubirea, moartea, războiul ca experiență de descoperire a sinelui. Canonul modernității impune formule estetice moderne, persoana întâi narrativă, principiul memoriei involuntare, pluriperspectivismul, construcție narrativă multinivel, discontinuitatea narrativă, fragmentarismul, inserții eseistice, structuri deschise. Personajele nu mai sunt tipologii sau caractere, ci ipostaze existențiale ale omului modern, fragilitatea ființei umane în fața neantului, angoasa existențială, solitudinea într-un oraș aglomerat, alienarea, spaima de moarte, sentimental finitudinii, al eșecului universal, al absurdului. Eroii nu mai sunt construiți ca individualități coerente, ci cu o identitate vagă, surprinși în căutarea sinelui. Noile modele sunt voci ce-și certifică existența numai prin actul de limbaj sau roluri, măști, personaje contradictorii cu dublă, multiplă personalitate, om fără însușiri, ins absurd, non-erou, personaj sucit, bufon, nebun, parodic. Identitatea textuală este conferită prin nominalizarea simbolică sau prin absența numelui, prin raportare la propria existență, memoria afectivă, la limitele existențiale, la ideea de libertate. Caracteristici ale romanului modern. Opoziție față de subiectele și normele narrative tradiționale, demascarea și înlăturarea ideilor unanim acceptate, a miturilor false, a reprezentărilor convenționale. Intelectualizarea procesului artistic prin preocuparea pentru problematica specifică intelectualului, cazurile de conștiință, predilecție pentru citadin, experimentarea noilor formule artistice, stil anticalofil, opus structurilor și preocupărilor pentru frumos, sincronizare cu orientări estetice europene, creația act de cunoaștere și de descoperire. Personajul reînvie întâmplările trecute, dar conștiința sa selectează acele fapte care vor contribui la dezvăluirea adevărului. Retrăirea se bazează pe memoria involuntară, element folosit de Marcel Proust, scriitor francez ce a implementat tehnica dată ca mod de tratare tematică. Timpul și spațiul sunt mobile, se schimbă, nuanțează cu repeziciune în funcție de mișcările sufletești ale eroului. Subiectul plasează în plan secund întâmplările concrete, înfruntările de forțe exterioare, în favoarea interpretării lor. Structurat pe o pasiune sau o idee, romanul vine cu o problematică inedită, având o dominantă analitică de investigare a trăirilor eroilor cantonați în social cu o maximă preocupare pentru mediul citadin. Acțiunea e discontinuă, cu reveniri în timp și anticipări. E situată la nivel de conștiință ce confruntă realitatea cu imaginea proprie despre lume și constă în căutarea de către personaj a unei certitudini, accent pe conflict interior, cel exterior fiind reflexul celui interior. Autorul e implicat ca personaj sau e plasat în afara textului și narațiunea este subiectivă de ordin confesiv, impune jurnalul, îl dezvoltă prin monolog. Vom exemplifica trăsăturile romanului modern prin referire la opera literară Ultima noapte de dragoste, Întâia noapte de război, de Camil Petrescu. Elemente de noutate în estetica romanului cultivată de Camil Petrescu. Esența noului în creația literară a lui Camil Petrescu este autenticitatea, ilustrarea realității prin propria conștiință. Substanțialitatea este concepția conform cărea literatura trebuie să reflecte esența concretă a vieții, iubirea, gelozia, mândria rănită, cunoașterea, dreptatea, adevărul și altele. Sincronizarea este armonizarea literaturii cu filozofia și psihologia epocii,
Întrucât actul de creație este un act de cunoaștere, de descoperire și nu de invenție. Luciditatea este trăsătura dominantă a personajelor lui Camil Petrescu. Intelectuali autoanalitici și autointrospectivi, hipersensibili, intransigenți și inflexibili moral. Narațiunea la persoana întâi e folosit de timpul subiectiv, care aduce în prezent gânduri, îndoieli, fapte trecute, totul fiind subordonat memoriei involuntare. Romanul înseamnă, așadar, experiență interioară. Relativismul reiese din multitudinea punctelor de vedere în jurul aceluiași obiect, aceluiași concept, aceleași norme morale. Anticalofilismul este o adevărată bătălie estetică pe care o duce scriitorul, ce susține formula literară a jurnalului, a confesiunii, ce se notează precis, exact, ca într-un proces verbal. Argumente pentru încadrarea operei Ultima noapte de dragoste, Întâia noapte de război, în cadrul speciei literare roman subiectiv modern. Trăsăturile romanului subiectiv s-au studiat în clasa a 10-a. Inspirându-se din modernismul lovinescian al epocii, Camil Petrescu se va inspira din mediul citadin și creează eroul intelectual lucid, analitic și introspectiv. Tema romanului Ultima noapte de dragoste, Întâia noapte de război, surprinde drama intelectualului lucid, însetat de absolutul sentimentului de iubire, dominat de incertitudini, care se salvează prin conștientizarea unei drame mai puternice, aceea omenirii ce trăiește tragismul unui război absurd, văzut ca iminentă a morții. Romanul este scris la persoana întâi, fiind un monolog liric, deoarece eroul se destăinuie, se analizează cu luciditate, zbuciumându-se între certitudine și incertitudine, atât în plan erotic, cât și în planul tragediei războiului, când omenirea se află între viață și moarte. Eroul, Ștefan Gheorghidiu, este intelectualul lucid, însetat de absolut, dornic de cunoaștere, de autenticitate, dominat de incertitudini și care se confesează explorând cele mai adânci zone ale conștiinței, în căutarea permanentă a iubirii absolute, ca sentiment al existenței umane superioare. Romanul este alcătuit pe baza unui jurnal de campanie, în care timpul obiectiv evoluează paralel cu timpul subiectiv, acestea fiind cele două planuri ce îl motivează pe Camil Petrescu drept novator al esteticii romanului românesc. În plan subiectiv, memoria involuntară aduce în timpul obiectiv experiența interioară a eroului, aflat în permanentă căutare de certitudini privind sentimentul complex de iubire, care se duluiază în fața unei drame mai complexe, aceea a războiului. Originalitatea romanului se datorează subtilității analitice a propriei conștiințe, declanșării prin memorie involuntară a dramei suferite din iubire, identificării depline a timpului subiectiv cu cel obiectiv, de faptul că personajul este în același timp și narator.